Bună dimineața! Dragii mei, bine v-am găsit la o etalare generală. Este prima dată când fac o astfel de etalare, dar să știți că am simțit nevoia. Și asta pentru că cred că există aici un mesaj pentru voi. Aveți o persoană care vrea să vă transmită acest mesaj. Dacă ați dat click pe acest video, este ceva aici pentru voi. Așa că vă recomand să urmăriți și să vedeți exact despre ce este vorba. O să vreau să extragem câteva informații. În primul rând vreau să vedem cine este această persoană care încearcă să vă transmită un mesaj. Hai să vedem cine este această persoană. Judecata. O să le putem. Împărăteasa. Doi de monede. Simt aici o energie feminină. Poate să fie mama voastră, poate să fie mătușa, o energie feminină, o femeie cu o energie maternă foarte puternică. Pentru unii dintre voi această persoană nu mai este în viață. Este o persoană care a iubit foarte mult și a iubit foarte mult familia. Sau este o persoană care iubește foarte mult familia. Pentru unii, am spus, persoana aceasta pare să nu mai fie în viață, dar pentru alții, dragilor, bineînțeles, nu este cazul. Este o persoană care în viață s-a luptat destul de mult cu greutățile financiare, a avut perioade bune și perioade proaste. Întotdeauna a încercat să găsească un echilibru și întotdeauna s-a descurcat cu ce a avut. Este cineva care s-a descurcat cu ce a avut. Această femeie a fost victorioasă până la sfârșitul vieții sale. Niciodată nu s-a lăsat bătută. O femeie foarte puternică. Pentru unii văd chiar că este mama voastră. Da? Pentru că avem acest as de bâte, care înseamnă în general concepția unui copil. Și simt puternic că voi ați adus cumva un sens vieții sale. Hai să vedem ce ar vrea să vă transmită. Din start simt că vrea să vă spună ceva legat de un eveniment care urmează să se întâmple sau care s-a întâmplat în viața voastră. Un eveniment foarte important, un eveniment care v-a adus vouă, într-un fel, un nou început. Sau urmează să vă aducă un nou început. Și cumva această persoană vrea să vă spună că vă susține în ceea ce urmează să faceți și să aveți încredere în ceea ce va veni spre voi. Hai să vedem ce vrea să vă transmită. Ce vrea să transmită? Regele de spade. Șaptele de monede. Diavolul, 4 de monede și cavalerul de spade. Vrea să vă transmită un mesaj cu privire la un bărbat din trecutul vostru. Un bărbat la care, mai ales dacă sunteți doamne, probabil că încă vă mai gândiți. Există această energie a regelui de spade. Poate fi un semn de aer, spre exemplu. Pentru această femeie care vrea să comunice cu voi, văd semnul taurului, semnul balanței. Dar văd și berbec, văd și pești aici, să știți. Ce ar vrea să vă transmită este referitor la acest bărbat. Acest bărbat poate fi un semn de aer. Este un bărbat foarte rațional. Un bărbat însă care ține foarte mult la logică și mai puțin la componenta emoțională. Mesajul este ceva legat de un trecut cu compromisuri în legătură cu acest bărbat. Și pentru unii mesajul este
Ai stat prea mult, ai așteptat prea mult, ai îndurat prea mult. Este momentul să acționezi, este momentul să faci ceva. Asta este sfatul pe care ți-l oferă. Asta este mesajul pe care vrea să ți-l transmită. Este momentul să acționezi, este momentul să ieși din zona ta de confort. Este momentul să iei acea acțiune, să iei viața în propriile mâini. Hai să vedem. De ce? De ce? De ce? De ce te contactează tocmai acum? Pentru că știe că în sufletul tău există tristețe. Pentru că știe că în sufletul tău ești nemulțumit, nemulțumită de situația aceasta. Regele de bâte întors și regele de spade. Încă o dată se arată regele de spade. Nemulțumirea este referitoare la acest rege de spade, care se află în viața ta sau este cineva din trecutul tău. Vreau să văd ce este cu acest rege de bâte întors. Diavol întors. Și încă o carte. Patru de spade. Cum interpretez eu aceste cărți este faptul că ești singura persoană care poate să iasă din această situație. Nu te poate ajuta nimeni. Ăsta este mesajul. Acțiunile tale sunt cele care îți vor dicta pe mai departe ce vei face în această situație. Există foarte multe dezamăgire cu privire la acest rege de spade în acest moment. Posibil să nu mai comunicați, posibil să nu mai vorbiți în această etapă, în această perioadă. Iarăși, dacă este cineva din trecutul vostru și credeți că ați încheiat situația, persoana aceasta cumva are grijă de voi și vine și vă spune că situația nu este încheiată în totalitate și că în continuare există ceva aici în trecut care trebuie cumva rezolvat. Văd puternic semne de aer, dar și un semn de foc. Pentru unele doamne poate să fie ideea aceasta că ați renunțat la un bărbat foarte bun în viața voastră pentru a rămâne cu acest rege de spade. Și cumva acea decizie regretată, da, pe care poate unii o regretați. Unele doamne o regretă poate în sufletul lor. Nu este pe viață. Asta este cumva mesajul. Încă mai ai timp să schimbi lucrurile. Încă mai ai timp să repari greșeala. Ce avem de de cupe? Pentru că meriți dragoste, meriți iubire. Meriți să fii cu persoana pe care o iubești cu adevărat. Vreau să văd. Cum comunică această persoană cu tine sau la ce să fii tu atent în perioada următoare? La ce să fiți atente, dragile mele? Ascultă-ți intuiția, pentru că eu sunt prezentă în intuiția ta. Ascultă-ți intuiția. Și eu te voi ghida. Sunt niște planuri de viitor, sunt niște perspective care vor veni înspre tine, în viitorul apropiat, undeva în jurul a câteva săptămâni. Și tu nu vei ști ce să faci în această situație. Pentru unii dintre voi este posibil decizia aceasta de a vă separa sau de a divorța sau de a ieși dintr-o situație toxică, de a încheia un contract. Și această situație se va arăta în următoarele săptămâni. Veți fi în fața acestei decizii. Să-ți urmezi steaua, să-ți urmezi visul, să-ți urmezi calea este cel mai important, pentru că văd că te vei putea elibera și o vei putea lua de la zero. Pentru că de asta ai nevoie, de un nou început. De un nou început. Asta este mesajul pentru voi astăzi. Sper că măcar o persoană din cele care s-au uitat la această etalare rezonează cu acest mesaj și
vă ajută. Sper că vă ajută, dragilor. Sper că vă ajută mesajul ăsta, pentru că, da, nu este un mesaj ușor de digerat, ușor de înțeles. Chiar am aici sentimentul unei karme familiale. Pentru că am sentimentul că persoana aceasta care comunică cu voi a trăit cumva aceeași experiență și vrea ca voi să faceți acel pas care i-a fost imposibil sau acel pas pe care l-a regretat. Dragilor, aceasta a fost citirea, etalarea pentru voi în această dimineață. Vă mulțumesc din suflet. Vă aștept și la citiri viitoare. V-am pupat!